Te-ai întrebat vreodată ce fac oamenii cu adevărat împliniți și fericiți diferit? Secretul lor este simplu. Au adoptat obiceiuri spirituale care îi ajută să trăiască cu sens și armonie în fiecare zi. Chiar și 5 minute de meditație zilnică îți vor schimba viața. Meditația reduce stresul și te ajută să ai o minte clară și liniștită. În fiecare dimineață sau seară, notează 3 lucruri pentru care ești recunoscător. Aceasta îți va aduce mai multă bucurie și pozitivitate. Petrece timp în natură, măcar câteva minute pe zi. Natura îți reîncarcă energia și îți echilibrează starea emoțională. Cititul îți hrănește sufletul. Alege cărți care îți oferă inspirație, motivație și înțelepciune. Mișcarea conștientă nu doar că îți menține corpul sănătos, dar te și ajută să te conectezi profund cu tine însuți. Începeți ziua stabilindu-ți o intenție clară și pozitivă. Vei vedea cum întreaga zi se va alinia acestei intenții. Amenajează un colț special în casa ta unde poți medita, reflecta și te poți reconecta cu tine însuți. Fă zilnic măcar un gest frumos față de cineva. Energia pozitivă creată va reveni întotdeauna către tine. Reflectează seara asupra zilei ce a trecut, observă ce ai învățat, ce poți îmbunătăți și ce ai realizat pozitiv. Repetă zilnic afirmații pozitive despre tine și despre viața pe care vrei să o trăiești. Acest obicei îți schimbă mentalitatea și realitatea. Fiecare zi este o oportunitate să fii mai aproape de tine. Ești gata să integrezi aceste obiceiuri spirituale în viața ta și să descoperi fericirea autentică? Abonează-te acum pentru mai multe sfaturi valoroase și împărtășește acest video cu cei dragi.